Îmi place veselia zgomotoasă, umorul atunci când e la el acasă, precum și râsul zgomotos sonor, dar nu și râsul bajocoritor. O umbrelă în fond de o foaie te ferește în timpul vieții și de soare și de ploaie, nu de bruma bătrâneții. Eu cred că ajunge, ca să nu vă țin prea mult cu catrene, dar vreau să vă spun un catren puțin de ochiat. Nu. Un pic. Înainte, nu că nu spun niciun cuvânt urât. În primul și în primul rând, după Biblia citată, ea e născută dintr-o coastă. Dar femeia adevărată face din bărbat nevastă. Dar să începem deci cu începutul așa cum ne învăța Scriptura. Adam a inventat sărutul, semeia stupe Evei gura. Și acum cea, catrenul ăla. Bărbatul s-a născut cu un mărțișor, dar și-a schimbat în timp conturul, că l-a purtat cu drag și dor și a rămas din el doar șnurul. Vă mulțumesc frumos!